Oficial s-a deschis Vis The Nail Academy în Alexandria, județul Telorman. Un vis devenit realitate. Am fost acolo din prima zi când Valentin și Sidonia au tăiat panglica, când sala s-a umplut de emoții și candy barul de dulciuri. Totul a fost pregătit cu grijă până la cele mai mici detalii pentru ca fetele care vin aici să se simtă inspirate, sprijinite și motivate să înceapă. Cursul de bază nivelul 1 intensiv este complet. Suport de curs fizic ce conține 140 de pagini, informații esențiale pentru a-ți construi o carieră de succes, teorie, desene, schițe, produse, diplomă de participare, diplomă acreditată la cerere, un mini kit cadou, produse profesionale de top, acces la mentorat după curs, îți va fi alături și în drumul tău profesional, posibilitatea de a filma și fotografia toate tehnicile și designurile predate, corectare personalizată a lucrărilor tale după finalizarea cursului, ghidare privată oricând ai nevoie de susținere. Sidonia este cea mai bună în ceea ce face, perfecționistă, atentă la fiecare detaliu și 100% implicată în tot ceea ce predă. Și nu spun asta doar pentru că este sora mea, o spun pentru că o văd zi de zi că suflet pune în tot ce face. Totul este oferit de Academie. Tu vii cu visul, ea te învață cum să-l faci realitate. Visul tău poate începe chiar de aici.